Lasă grijile, începe să trăiești. Capitolul 2. O formulă magică pentru a scăpa de griji. V-ar plăcea o rețetă rapidă și sigură pe care să o aplicați atunci când sunteți îngrijorați? O tehnică pe care ați putea să o folosiți imediat, înainte de a termina cartea de citit? Să vă povestesc atunci despre metoda născocită de Willis H. Carrier, strălucitul inginer care a lansat industria instalațiilor pentru aer condiționat și care a condus Carrier Corporation din Syracuse, New York, corporație faimoasă în toată lumea. Este una dintre cele mai bune tehnici despre care am auzit vreodată de rezolvarea problemelor legate de griji și o știu de la domnul Carrier personal, care mi-a împărtășit-o într-o zi când luam împreună prânzuri la Engineers Club din New York. Când eram tânăr, mi-a spus domnul Carrier, lucram la Buffalo Forge Company din Buffalo, New York. Primisem sarcina să instalez un dispozitiv de purificare a gazului la o uzină ce ținea de Pittsburgh Plate Glass Company, aflată în Crystal City, Missouri, uzină în valoare de milioane de dolari. Instalația avea menirea să îndepărteze impuritățile din gaz, astfel încât acesta să poată fi ars fără a deteriora motoarele. Această metodă de purificare a gazului era nouă. Fusese încercată doar o singură dată până atunci, dar în alte condiții. În munca mea la Crystal City, Missouri, s-au evit dificultăți neprevăzute. Până la urmă a funcționat, dar nu suficient de bine încât să acopere garanția pe care o dădusem. Era ca și cum ar fi lovit cineva în moalele capului. Stomacul, intestinele mi se răsuceau, se frământau. O vreme am fost atât de îngrijorat încât n-am putut să dorm. În fine, bunul simț mi-a reamintit că îngrijorarea n-avea să mă ducă nicăieri. Așa că am imaginat o modalitate de a trata problema fără să mai fac griji. A funcționat excelent! Folosesc această tehnică antigriji de peste 30 de ani. Este simplă, oricine o poate utiliza și aceasta constă în 3 pași. Pasul 1. Am analizat situația cu curaj și sinceritate și m-am gândit la ce se putea întâmpla mai rău ca urmare a acestui eșec. Nimeni nu avea să mă arunce la închisoare sau să mă împuște, asta era sigur. Adevărat, exista riscul de a-mi pierde poziția. Mai exista riscul ca patronii mei să fie nevoiți să înlocuiască mașina și să piardă cei $20.000 investiți. Pasul al doilea. După ce am văzut ce se poate întâmpla mai rău, m-am împăcat cu ideea, fiind gata să accept la nevoie faptele. Mi-am spus în sinea mea, eșecul va însemna o bilă neagră în cariera mea. Ba s-ar putea să însemne chiar pierderea slujbei. Dar dacă o fi așa, îmi găsesc oricând alta. Ar putea fi mult mai rău. În ceea ce îi privește pe patronii mei, ei bine, sunt conștienți că experimentam o metodă nouă de purificare a gazului, iar dacă experimentul îi costă $20.000, își pot permite. Pot considera că au cheltuit acești bani cu cercetarea, fiindcă este un experiment. După ce am văzut care era cel mai rău lucru care se putea întâmpla și după ce m-am împăcat cu gândul că trebuie să îl accept la nevoie, s-a petrecut ceva foarte important. M-am relaxat imediat și m-a cuprins o liniște cum nu mai simțisem de zile întregi. Pasul al treilea? De atunci mi-am devotat cu calm timpul și energia încercării de a diminua răul cel mai mare acceptat deja mental. M-am străduit să găsesc căi și mijloace prin care aș fi putut reduce pierderea de $20.000 cu care ne confruntam. Am făcut mai multe teste și am ajuns în final la concluzia că dacă am cheltui încă $5.000 pe echipament suplimentar, problema ar fi rezolvată. Așa am și făcut. Și în loc ca firma să piardă $20.000, a câștigat 15.000. Probabil că nu aș fi fost niciodată în stare să fac așa ceva dacă aș fi continuat să-mi fac griji. Deoarece una dintre cele mai rele caracteristici ale îngrijorării este aceea că ne distruge capacitatea de concentrare. Când ne facem griji, mintea sare de colo-colo și ne pierdem toată puterea de decizie.
Atunci când ne silim însă să înfruntăm tot ce e mai rău și să acceptăm mental consecințele, eliminăm impresiile vagi și ne plasăm într-o poziție din care suntem capabili să ne concentrăm asupra problemei. Incidentul pe care ți l-am relatat s-a petrecut cu mulți ani în urmă. Metoda a dat roade atât de grozave încât o folosesc mereu de atunci. Și, ca rezultat, viața mi-a fost aproape complet lipsită de griji. De ce este formula magică a lui Willis H. Carrier atât de valoroasă și de practică psihologic vorbind? Fiindcă ne smulge din norii cenușii în care rătăcim atunci când suntem orbiți de îngrijorare. Ne înfige bine și solid picioarele în pământ. Știm unde ne aflăm. Iar dacă nu avem teren solid de desubt, cum am putea spera noi să gândim coerent? Profesorul William James, părintele psihologiei aplicate, a murit în 1910. Dacă ar mai trăi astăzi și ar auzi această formulă care înfruntă răul cel mai mare, ar aproba-o din toată inima. De unde știu? Din cele spuse studenților săi. Fiți dornici să acceptați, le-a spus, fiindcă acceptând ceea ce s-a petrecut, faceți primul pas spre învingerea consecințelor oricărei nenorociri. Această idee a fost exprimată de către Lin Yutang în cartea sa larg popularizată The Importance of Living, cât este de important să trăiești. Adevărata liniște, spunea acest filozof chinez, vine din acceptarea a tot ce poate fi mai rău. Din punct de vedere psihologic, cred că aceasta înseamnă o eliberare de energie. Exact așa este. Din punct de vedere psihologic înseamnă o nouă eliberare de energie. După ce am acceptat tot ce poate fi mai rău, nu mai avem nimic de pierdut. Iar aceasta înseamnă automat că avem totul de câștigat. După ce am înfruntat răul cel mai mare, declara H. Carrier, m-am relaxat imediat și am fost cuprins de o liniște pe care nu o mai simțisem de zile întregi. Din acel moment am fost capabil să gândesc. Are sens, nu-i așa? Și totuși milioane de oameni își distrug viața într-o stare de neliniște continuă, fiindcă refuză să accepte cei mai rău, refuză să încerce să amelioreze răul, refuză să salveze ce se mai poate salva din dezastru. În loc să se străduiască să-și reclădească averea, se angajează într-o luptă violentă și aprigă cu experiența în sine și sfârșesc ca victime ale acestei meditative fixații cunoscute sub numele de melancolie. Ați dori să vedeți cum a adoptat altcineva formula magică a lui Willis H. Carrier și a aplicat-o la propria sa problemă? Ei bine, iată exemplul unui petrolist din New York, care a participat la cursurile mele. Am fost șantajat, a început acel cursant. Nu credeam că este posibil. Credeam că se întâmplă doar în filme, dar chiar am fost șantajat. Iată ce s-a întâmplat. Rafineria de petrol pe care o conduceam avea un număr de camioane și un număr de șoferi. La acea vreme erau în vigoare reglementările de război, iar cantitatea de petrol pe care o puteam livra oricăruia dintre clienți era raționalizată. Fără știrea mea, se pare că unii dintre șoferii vraseră mai puțin petrol clienților obișnuiți și vânduseră surplusul propriilor lor clienți. Prima informație despre aceste tranzacții ilegale am primit-o atunci când un bărbat ce pretindea că este inspector guvernamental a venit într-o zi să mă vadă și mi-a cerut bani în schimbul tăcerii sale. Avea documente prin care dovedea ce făceau șoferii noștri și mă amenința că le preda procuraturii dacă nu scot banul. Știam, firește, că nu am de ce să-mi fac griji, personal cel puțin. Dar știam că legea spune că firma este responsabilă pentru acțiunile angajaților săi. Mai mult decât atât, știam că dacă va fi să se ajungă la tribunal și să răsufle în ziare, publicitatea neagră avea să-mi distrugă afacerea. Iar eu eram mândru de afacerea mea. Fusese întemeiată de tata cu 24 de ani înainte. De atâtea griji mi se făcuse rău. N-am mâncat și n-am dormit 3 zile și 3 nopți. Mă tot învârteam în cercuri nebune, la nesfârșit, să plătesc banii, $5.000, sau să-i spun omului să-i dea înainte să-și facă datoria blestemată.
orice hotărâre încercam să iau, sfârșitul era un coșmar. Apoi, duminică seară, s-a întâmplat să iau în mână cartea Cum să punem capăt grijilor. Carte ce îmi fusese dată la cursul Carnegie despre vorbirea în public. Am început să o citesc și am ajuns la povestea lui Willis H. Carrier. Gândește-te la cel mai mare rău, scria acolo. Așa că m-am întrebat, care este lucrul cel mai rău care mi se poate întâmpla dacă refuz să plătesc și șantajistul se duce cu documentele la procuratură? Răspunsul a fost falimentul afacerii. Acesta este lucrul cel mai rău care se poate întâmpla. Nu am cum să ajung la închisoare. Tot ce mi se poate întâmpla este să fiu distrus de publicitate. Și atunci mi-am spus, foarte bine, afacerea este terminată. Accept asta mental. Ce se întâmplă mai departe? Păi, cu afacerea adusă la faliment, probabil că ar trebui să caut o slujbă. Asta nu era prea rău. Știam o mulțime de lucruri despre petrol. Existau destule firme care s-ar fi bucurat poate să mă angajeze. Am început să mă simt mai bine. Negura în care mă aflam de 3 zile și 3 nopți începea să se ridice puțin. Am început să mă calmez și spre uimirea mea am devenit capabil să gândesc. Aveam acum mintea suficient de limpede pentru a trece la pasul al doilea, diminuarea răului cel mare. Căutând soluții, am văzut odată toată problema dintr-o nouă perspectivă. Dacă îi povesteam avocatului meu întreaga situație, poate că îmi dădea el o soluție la care eu nu mă gândisem. Știu că ar suna stupid să spun că nu-mi trecuse asta până atunci prin minte, dar până atunci nu gândisem, îmi făcusem doar griji. M-am hotărât să stau de vorbă cu avocatul a doua zi dimineață la prima oră și apoi m-am dus la culcare și am dormit buștean. Cum s-a sfârșit povestea? Ei bine, a doua zi dimineață, avocatul m-a sfătuit să mă duc la procuror și să-i spun adevărul. Exact asta am făcut. După ce am terminat, am fost uimit să-l aud pe procuror spunând că în ultimele luni fuseseră multe cazuri de șantaj, iar pretinsul agent guvernamental era un excroc căutat de poliție. Ce ușurare să aud toate acestea după ce mă chinuisem 3 zile și 3 nopți întrebându-mă dacă să-i dau sau nu $5.000 acestui excroc profesionist. Această experiență m-a învățat o lecție pe care nu aveam să o mai uit. Acum, de câte ori sunt pus în fața unei probleme presante ce amenință să mă îngrijoreze, fac apel la vechea formulă a lui Willis H. Carrier. În cazul în care credeți că Willis H. Carrier a avut cele mai mari necazuri, ascultați. N-ați auzit încă nimic. Iată povestea lui Earl Henry din Winchester, Massachusetts. Am să vă istorisesc așa cum mi-a relatat-o el pe 17 noiembrie 1948 la hotelul Statler din Boston. În anii 20, mi-a spus, eram atât de îngrijorat încât făcusem ulcer la stomac. Într-o noapte am avut o hemoragie cumplită. Am fost transportat de urgență la un spital ce ținea de Facultatea de Medicină a Universității Northwestern din Chicago. Am slăbit de la 87 la 45 de kilograme. Eram atât de bolnav încât nu aveam voie nici măcar să ridic mâna. 3 doctori, printre care un specialist ilustru în ulcer, au declarat că eram un caz incurabil. Trăiam cu prafuri alcaline și cu câte o lingură de lapte cu smântână la fiecare oră. O infirmieră îmi introducea un tub de cauciuc în stomac în fiecare seară și în fiecare dimineață și pompa afară tot conținutul. Am dus-o așa luni de zile. În cele din urmă mi-am spus, uite ce, Earl Henry, dacă nu mai ai de așteptat decât o moarte lentă, ai putea profita de puținul timp care ți-a rămas. Dintotdeauna ți-ai dorit să călătorești în jurul lumii, înainte de a muri. Așa că dacă ai de gând să o faci vreodată, acum este momentul. Când le-am spus medicilor că intenționam să călătoresc în jurul lumii și să continui cu spălăturile stomacale de 2 ori pe zi, au fost șocați. Imposibil! Nu mai auziseră niciodată de așa ceva. M-au prevenit că dacă plecam în jurul lumii, aveam să fiu înmormântat în mare. Nu, n-am să fiu, am replicat. Le-am promis rudelor că voi fi îngropat în parcela familiei din Broken Bow, Nebraska. Așa că îmi voi lua sicriul cu mine.
Am cumpărat un sicriu, l-am suit în vapor și am aranjat cu compania de navigație ca, în eventualitatea morții mele, cadavrul să-mi fie congelat și păstrat până la întoarcerea vaporului acasă. Am pornit în călătorie, pătruns de spiritul bătrânului Omar. Ah, să facem cât mai multe din cele ce încă le-am putea irosi, înainte ca noi de asemenea să coborâm în pământ, pământ în pământ și sub pământ să stai, fără vin, fără cântec, fără bard și fără sfârșit. De cum m-am îmbarcat pe vaporul President Adams în Los Angeles și m-am îndreptat către Orient, m-am simțit mai bine. Încetul cu încetul am renunțat la prafurile alcaline și la spălăturile stomacale. Curând am început să mănânc alimente de tot soiul, chiar și ciudate amestecuri și fierturi băștinașe cu efect ucigător garantat, după părerea medicilor. După câteva săptămâni fumam chiar țigări lungi și negre și beam cocktailuri. Nu mă mai simțisem așa de bine de ani de zile. Am întâlnit musoni și taifunuri care ar fi trebuit să mă bage în coșciug, măcar de frică, dar m-am bucurat enorm de toată aventura. Jucam la bord tot felul de jocuri, cântam, îmi făceam noi prieteni, stăteam tras jumătate din noapte. Când am ajuns în China și în India, mi-am dat seama că toate problemele de afaceri cu care mă confruntasem erau niște fleacuri în comparație cu sărăcia și foametea din Orient. Am pus capăt tuturor grijilor lipsite de sens și m-am simțit bine. La întoarcerea în America aveam 40 de kilograme în plus și aproape uitasem că am avut vreodată ulceri la stomac. Nici că mă simțeam mai bine vreodată în viață. M-am întors la treabă și de atunci n-am mai fost bolnav nici măcar o zi. Earl Haney mi-a spus că acum își dădea seama că a folosit fără a fi conștient aceleași principii utilizate de Willis H. Carrier pentru a învinge îngrijorarea. M-am întrebat mai întâi, care este lucrul cel mai rău care mi se poate întâmpla? Răspunsul a fost moartea. Apoi m-am pregătit să accept moartea. Nu aveam încotro. Nu aveam de ales. Doctorii îmi spuseseră că eram un caz fără speranțe. După aceea, m-am străduit să îmbunătățesc situația, profitând mai mult de viață în scurta durată de timp rămasă. Dacă, a reluat el, dacă aș fi continuat să-mi fac griji și după îmbarcare, nu am nicio îndoială că aș fi făcut voiajul de întoarcere în coșciug. Dar eu m-am relaxat și am uitat de toate necazurile. Și această pace a minții mi-a dat un nou izvor de energie care, în fond, mi-a salvat viața. Așadar, regula numărul 2 este: dacă aveți probleme din cauza că vă faceți prea multe griji, aplicați formula magică a lui Willis H. Carrier făcând aceste 3 lucruri. 1. Întrebați-vă, care este cel mai rău lucru ce se poate întâmpla? 2. Pregătiți-vă să acceptați situația dacă nu aveți încotro. 3. Procedați apoi cu calm la atenuarea răului.